zona cu haine și încălțăminte. Sunt și produse donate, dar sunt și produse noi, așa cum vedeți. Donațiile provin din ceea ce ne-au donat la început și oameni obișnuiți, dar și donatori internaționale. La Iași s-a deschis primul magazin social pentru refugiați, magazinul ROA. Conceptul acestei inițiative este unul inedit. Fiecare refugiat, atunci când se înscrie, primește un cont virtual care este alimentat cu o sumă în ROA, monedă virtuală a magazinului. În limita sumei alocate, ucrainenii pot achiziționa produse, tranzacția fiind una virtuală care asigură împărțirea echitabilă a donațiilor. Prin această metodă se creează percepția că produsele au valoare, iar experiența este una autentică de cumpărături. Am inventat acest sistem în care ei cumpără într-o monedă care nu are legătură cu moneda pieții, vedeți că prețurile toate sunt în ROA, și își iau produsele respective. La final, când au ieșit din magazin, semnează actul de donație, pentru că ei nu dau fizic niciun fel de bani. Revin cam la 2 săptămâni, cel puțin la câți oameni avem acum, circa 1000 care sunt înscriși, cam la 2 săptămâni le vine rândul. Îi chemăm prin SMS ca să nu fie aglomerat aici și iarăși au la dispoziție jumătate din suma lunară de ROA pentru cheltuieli. Haine, încălțăminte, alimente neperisabile, produse pentru copii, produse de îngrijire personală și curățenie sunt doar o parte dintre donațiile pe care refugiații ucraineni le găsesc în magazinul social ROA din curtea Centrului de Asistență Umanitară și Socială pentru Refugiați CTR Nicolina Iași. După ce am deschis magazinul, foarte mulți au zis că a fost prima dată după luni de zile când au putut să intre într-o cabină de probă și să probeze efectiv. Am vrut să le oferim posibilitatea să economisească de la o lună la alta, deci iarăși un lucru care ține de independență, să poată proba, să poată alege, să poată face socotel cum faci de obicei la cumpărături, așa, și să știe că au ceva. Damian este angajat al Centrului de Asistență Umanitară și Socială pentru Refugiați CTR Nicolina Iași de aproximativ 2 luni, iar de când a început războiul s-a implicat în foarte multe acțiuni de voluntariat ca traducător. În cadrul magazinului social se implică de asemenea foarte mult. Este impresionat de cei care vin cu lacrimi în ochi pentru a își alege o haină nouă. Prima săptămână când s-a deschis magazinul, mi-a venit o doamnă și în fața mea am început să-mi plângă și să-mi spună: măi, sunt așa bucuroasă că am simțit cu adevărat iarăși sentimentul ăsta de shopping și, nu știu, îmi venea a plânge acolo, chiar simțeam sentimentul ăsta că, măi, nu poți fizic să vii când ai și un copil, ai și a doilea copil minor, nu poți să cumperi de toate, nu poți să cumperi niște haine simplu elementar sau un produs de igienă, deci nu poți fizic. Și aici a devenit realitate. Jocuri pentru copii, au nevoie copiii de așa ceva și pentru un părinte care nu are bani e foarte greu să găsească asta în buget. Iar anunțul acesta spune că cine are nevoie de rechizite pentru școală vine să înscrie pe un tabel în interiorul centrului la recepție și primește rechizite pentru școală în mod deosebit. Toți clienții care au ajuns la magazinul social au fost înregistrați individual și li s-a realizat o evaluare socială pentru a le fi identificate nevoile de servicii sociale. Magazinul ROA este deschis de 2 ori pe săptămână, marți și joi, câte 4 ore.